Salutare toată lumea și bine v-am găsit la Minecraft și frații Maxim se joacă. Da. Facem o prezentare de Texture Pack, da. Și la toate aceste Texture Pack îi spune Game Man. Puteți să-l descărcați de la mapa Heist. Și nu fiți încurcați cu mapa Heist Payday și mapa Heist doar. Nu fiți încurcați. Să nu vă încurcați. Dar dacă o luați pe cea bună, să vedeți acest rezultat foarte grozav. Și da, avem un nou intro. Da. Numele nostru oficial va fi Frații Maxim, pentru că nu v-am dat informația, dar cred că e timpul. Noi doi, frați. Da. Ok, putem începe cu bara de experiență, nu e de experiență, e, zi tu, de alarmă. Da. Dar este tot de experiență, arată... nu poți muri, mi-ai zis tu. Poți muri, doar că nu-ți arată viața. Poate nu poți. Nu poți, da, mă rog. Da, cum vedem nu luăm damage. Da, începem cu Iron Boots, Leather Boots, Iron Boots, da. Eu încerc așa care ți se pune pe mână. Ți se pune pe mână, dar Iron Boots. Dar din păcate nu puteți să vii Leather Boots. Dar dacă vrei, doar un mic amănunt. Dacă vi-l puneți, nu o să vă meargă. Da, nu se vede. Nu vă speriați, îl aveți și așa, nu vă pune rezistența și astea pentru că, da, așa e textura, așa e mapa, nu e vina mea, nu știu. Dar textura asta este foarte bună pentru Diamond Chestplate. Dar toată lumea, vă dau așa un sfat. Textura asta e perfectă pentru creatorii de măpi. Diamond Boots. Da, dacă, stați, să vă spun ceva. Dacă vreți să faceți textura asta ca să jucați survival, nu vă recomand. Nu, deloc să nu o jucați pe survival. Kind Boots, că este prea urâtă. Golden Chestplate. Uite mă acolo curent, vezi? Da, în partea. Bine, are foarte multe detalii. Dar dacă vreți să creezi o mapă, Golden Boots. Dacă vreți să creați o mapă, Leather Tunic. Mod. Ce șmecher te spune? Dacă, na, asta e perfectă pentru... Uite, asta e Leather Cap, îți spun telefonul. Dacă asta, acolo nu se pune pe cap, nu? Ca și cum vorbești. Da, este. Vezi, așa arată. Ușa. Arată altcumva, e ca un fel de, din asta, de închisoare, de bancă, știi? De bancă, da. Dropper. E ca un birou, știi, ca, dacă vreți să-ți faci de birou, dar îți zic, să nu puneți una peste alta, adică să nu puneți în sus, că o să fie un glitch. Da, dacă puneți așa, vedeți, e... Și puteți să folosiți pe mape, nu așa ca să fie un dropper, puteți să folosiți pe mape ca un fel, acolo să pui niște chestii. Ce? E pulas. De ce dai în el? Să plece. Oh, nu. Ok. Iron Trapdoor. Nu le poți pune, habar. Vedeți? Da, poți. Le puneți așa. Da, sunt iron, deci nu pot să... Da. Wooden Trapdoor. Să se închide. Da, puteți face ca ventilație, da. Sper să vă uitați la tutorialele noastre cu Furnace. Aici e ca alt birou, numai, uite, vedeți, se deschide. Da, doar că sunt foarte multe forme. Puteți să găsiți foarte multe. End Portal. Da, dar dacă nu vreți să-i schimbați forma, vă sfătuiesc să nu puneți un ioventer pe ele. Pentru că, uitați, așa, stați. O să se întâmple ceva magic. Da, stai să facem toate astea. Acum nu mai avem nevoie de ele. Ok. Pepper. Da, ăsta e un keycard care schimbă culori. Aruncă tot. Cactus. Green.
tot un keycard. Și rosre, tot un ghe. Tot keycard. Lapis lazuli, tot keycard. Stai că lăsăm. Brown... Stai, ce? What? Ca ce vrei? Brown carpet, ca un ciocan, dai cu ciocan. Haide, capul. Oh! Schimbă formele. Schimbă formele. Ok, n-am știut faza asta. Lăsăm aici pe jos. Red carpet. Un scaunel. Frumos. Yeee, stăm pe scaun. Ok. Avem yellow carpet. Să ne antrenăm și noi. Ce, mă, nu. Să fim în formă. Nu suntem Sau puteți face așa ca la firme de alea cum se transportă chestiile sau știi? Oh, da, puteți face așa. Da. Carol sau un monster rag. Bine că suntem pe... Pune pișul, că după aia iasă monstrii de aia, știi? Și n-am chef să mă bag cu ei. N-avem chef. Nether brick fence. E tot așa un brick, dar ca un fel de mod de ăla, știi? Modul ăla cu iron. da, e ca un fel de mod ăsta, pentru că schimbă foarte multe chestii. Da. Yeah, am închis. Ok, pink. What? Da, glass paint. Da, E ciudat. dar este un glitch care arată roz pe, așa, Arată roz pe părți. contur. Zombie head. Păi, a avut o mică schimbare. E om acum, nu e. Da. Camera. Cobblestone. Tot un fel de cameră. Camere. Red sand. Tot? Asta e o cameră de sunet. Știu. Da pe net la... Nu. Gravel. Cameră de sunet? Nu știu ce e aia. N-am văzut, că nu m-am uitat la tot, că mi-a fost lene. And the side. What? Bun. Bun. E un bloc. Arată ciudat. What? Ta-da! Ok. Nu vreau așa. Blue wall. Și vedeam că schimbă culorile. Adică, nu culorile, Dar face... e animat. E animat, da. Toată lumea, dacă vrei să creezi o mapă cu texture pack-ul ăsta, trebuie să o crezi. Red wool. E exact acela wool, doar că E e roșu. animat așa. Clay. Hey. Da. Care când ne distrugi vă dau clay. Bunny! Este Bunny din Five Nights at Freddy's! N-are niciun sens. E frumos. Știu. Snow! De asta cu Asta e devizor, adică dacă te faci în fața lui te vede și ăla e cu sonor. Cu sonor. Pumpkin, la fel ca în portal. Doar că vedem că Este roșu pentru că nu este deschis. e animat, vezi că schimbă culoare. Deschis, închis, deschis, închis. Brick style. Asta e una din cele mai mari schimbări. Uitați-vă, au făcut un scaun în Minecraft doar printr-un texture pack, fără mod, și poate și acest scaun poate să plutească. Nu mai plutește. Dar, scuzați din cauza aia, există așa un fel de bază. Sunt baguri, dar nu e nimic. De ce iau item? Nu e nimic, dacă puneți peste două cu blocuri din acest... Stone brick stairs. Sunt calculatori, Calculatoare. care scriu chestii pe ele. Eu scriu, știi? Foarte amuzant. Nether brick stairs. Cameră de film. Asta e o cameră foarte faină, asta e clar. Da. Și stai, știi ce am observat? Ce?